Asta și pozez acolo. Nu vreau eu. Poate da, așa Mamă, ce film o să de iasă. acolo? Da, lasă Da? că... O și frumos vierză frate. Nu strica... Nu strica poza. Nu strica poza. Nu, dar pleci de Dar aici? nu, dar nu trebuie neapărat dulcegării de astea. Întrerup, tată, întrerup filmarea sau... Eu cred că Nu, e suficient. E să vine așa, și nu te mai apropia. Ce să strângi burta, că te burta în față. Care-i burtă, băi? A ta. Uite-ți vede. Băi, dar tu nu vezi că eu fac grătar, nu fac... Acolo-i mușchi, domnule, acolo-i mușchi. Băi, aici e, băi, bastanul, nu bastanul. Vezi că ai dat niște ulei pe tricou și azi nu știu ce mai Eu este. rămân să încurc, care-i problema? Ei, eu știu care e problema. Băiat de băiat, că așa scrie. La focul ăsta se mai prăjește carne? Da. Păi da, și se prăjește, nu Dar e așa? cu sârii asta de... Întrebarea novicelui. Da. Și expertul răspunde. Da, băi, uite, ești grozav din bune, băi, n-auzi. Da, ca să-i faci poză. Gana și la oră și o frână, așa și tu. Poate să vă ceva? Nu sofranul, ciocanul se laudă. Ciocanul, da, bine. Ciocanul se laudă. Eu am zis șofranul. Țăranul-i cu șofranul, Da. țăganul-i cu ciocanul. Adevărul este că... O să-ți iasă imaginea arsă, Adevărul tată. este că am făcut un grătar din stămâța în coadă. Da. Băi, dar e la umbră. Laud. Da, dar tu ești în soare. De ce, băi, nevastă? A, de asta. Să văd, să am aprobat Păi contractul. da, uite, acolo și aia se pune... Când a să mănânc, să spun. Acum nu. Ai făcut usturoi? Da. Pâine. Da, așteptăm, măi, Bă, luați și mâncați, că e caldă, măi, oameni buni. Tătă, omul ca să mergi la masă, măi. Hai, Toți, măi, toți. duci și mănânc, hai. Nu, măi. Zic să începem. Termină ca să mergi la masă, măi. Hai, măi, că mai am o leacă. Hai, dă-te drumul acolo la masă, hai. Hai de acolo, Cătălin. Hai, nu, să aducem nouă, aceea și... Haide, măi, băietanii, n-auzi.